așa cum scrie Moise la cartea dintâie, o minune. S-au plinit așa cum scrie Moise la cartea dintâie, o minune. Răspândește, pe trei crai povățuiește, o minune. Razele își răspândește, pe trei crai povățuiește, o minune. Că Mesia s-a născut, o minune. De la stea s-a cunoscut că Mesia s-a născut, o